Vă salut, dragi prieteni, după cum se vede, suntem la înregistrări. Urmează melodia lui Sebi de la Irlanda, avem Bahtale, stați aproape, urmează. Atențiune, atențiune! Vine melodia asta din partea mea, Ciprian de la Cluj, în special pentru cel mai frumos caracter, bineînțeles pentru șeful Sebi de la Irlanda. Dai-ți Bahtalo, Sebi! Și de mor nu pare rău. Am făcut tot ce-am vrut eu. Și în țară și în afară. Eu sunt bancă mondială. Cât ar fi lumea dădea. Răsat banii în urma mea. Dar am făcut și oi mai face. Fac numai ce mie-mi place. Și în țară și în afară. Eu sunt bancă mondială. Cât ar fi lumea dădea.